Hei, bună, sunt Cristi și facem a doilea episod din Mi World, nu ce nu cu slime acum. Slime. Cum poră, slime. Bă. Uite. Hei! Dar voi nu vedeți. Că n-am facecam-ul. Și nici nu vreau să am facecam. Că nu-mi place facecam. Deloc nu-mi place facecam. Aici. Așa. Zic că... Da, boss, da. Yes. M-am bucurat de tare. Deci am crezut că nu s-a... Cum se cheamă? S-a salvat, dar s-a salvat, yes. Că am luat din astea redstone. Poate un... Da, hai să luăm și arcul. Sau mai întâi sabia, că dacă cineva, știi? Dacă este... Bă, stai. Dacă este un zombie... Wow! Ce frumos e farm! Deci am făcut off-camera. Am mers la casa, că nu e nimic alea. Am făcut off-camera. Ce-o spre de asta? Da. Am făcut off-camera. Bă, dar... N-ai. Du-te, naibii! Păs, doi la ufa mea! Naibii. Așa. Filin... Cristin nu vreau. Asta interesă. Să nu... De chiar nu fac cum. Pentru că n-am timp pentru ea. Eu n-am timp pentru ea. Nu leni. Ok? Nu leni de tare. Câțile mea. Răcuțul, du-te la. Hai. Nu arătăm. Băi. Nu coace ce loc fost să-l arunc. Așa, hai să... N-ai laminat? Nu știu. Până află niciunul de asta. Niciunul. Oh, ce mai este? Rog, am zis. Porc. Uite, porc. Sunt arcaș pe freso. Sunt pe freso, da? E aplicatoarea și... Da. Bă. Mă, că trebuie cineva. Uite, acolo e jungla, pădure, aici uite ce tare, să te în timpul ăsta. Îmi place. Dacă nu se aude deloc pe filmare, iertați-mă, da? Iertați-mă. Și mă rog să dați un like pentru episodul ăsta, mă rog frumos. Da? Mă lasă până aici, ăsta. Bă, stai mic, bă. Hai, bă, bine. Așa. Bă. Hai cam două. Că nu știu. Nu știu.
De acolo am luat, deci, la nisipul ăla, am luat, nisipul ăsta, am luat, cum se cheamă, bă, sugar cane, așa. Poate, bă. Asta e că mi-am folosit tot aerul pe... am uitat cum se cheamă. Pickaxe-ul, deci pickaxe nu mai este. Pickaxe-ul nu mai este. Pickaxe-ul l-am de făcut praf. Bă, bă. Pickaxe praf, pickaxe praf, pickaxe praf, pickaxe. Nu e rău. Pickaxe praf, pickaxe praf, pickaxe praf, pickaxe praf, pickaxe praf, pickaxe praf, pickaxe pickaxe praf. Bă, dar nu pot să pronunț. Pickaxe praf, aha, pickaxe praf, pickaxe praf, oh my god. Ih. La 8 minute o să închem. La 8 minute o să închem episodul. Da. O să nu și nu, o să... Asta a meu. Yes. Ah. Bă, ce l-a căzut. Mă picior la... Pickaxe-ul, pickaxe-ul. Bă, dă-mi bine astea. Dacă te-o. Dacă. Îmi consum tot asta. Au! Am crezut că era un creeper, dar nu era. Wow! Bă, ești nebun? Bă, fugim mai repede acolo! Da. Asta e treaba. Asta e viața. Asta e viața, știi voi. Asta e viața. Asta e viața. Ce facem? N-avem ce facem. N-avem ce facem, nu? Da, ha. Să mergem înapoi, bă, ce o să încheiem episodul, că era găină. Nu ai bine găină, că mor. Hai să mergem. Da. Cred că o să încheiem episodul de aici. Pa, pa! Oameni buni! Ne vedem data viitoare. Pa, pa!